Încă un caz de variola maimuței în România. Al doilea pacient diagnosticat este un bărbat de 32 de ani care s-ar fi prezentat la un spital din București în urmă cu o săptămână cu simptome similare variolei maimuței. În urma investigațiilor, medicii au putut confirma faptul că pacientul a fost infectat cu acest tip de virus. Este al doilea caz confirmat în țara noastră după ce, în urmă cu o zi, o altă persoană a fost diagnosticată cu această boală, astfel că specialiștii în sănătate au declanșat o anchetă epidemiologică pentru a stabili cu cine a luat contact în ultima perioadă bărbatul. Primul caz de variola maimuței a fost diagnosticat la un bărbat în vârstă de 26 de ani, tot din București. Se pare că partenerul persoanei infectate ar fi călătorit în ultimele săptămâni în mai multe state din Europa, acolo unde deja există numeroase cazuri de infecție. Acesta primește tratament simptomatic și se află în izolare pentru încă 21 de zile. Variola maimuței se transmite prin contact cu fluidele corporale sau picături de salivă de la persoanele sau animalele infectate. În prezent, nu există vaccin sau tratament special destinat acestei afecțiuni, însă virusul provoacă o boală ușoară care se vindecă în doar câteva săptămâni. Până în momentul de față, Organizația Mondială a Sănătății a anunțat aproximativ 800 de cazuri în 27 de state, cele mai multe fiind în Marea Britanie, Spania și Portugalia.